În inima câmpurilor și a pajiștilor nesfârșite, într-un sat mare cu o istorie bogată, trăia o familie despre care se vorbea în fiecare casă. Aceștia erau Gerașimovi, care dețineau o fermă ce devenise de mult mândria întregii regiuni. Capul familiei, Nicolae Petrovici, era un om cu o strângere de mână de fier și un simț delicat al responsabilității gospodărești. Reușea ceea ce părea imposibil pentru mulți, a transformat câteva hectare neglijate de pământ, moștenite de la bunic, într-o afacere prosperă. Ferma s-a numărat nu doar zeci de câmpuri, sere, tractoare, ci și turme de bovine și o fermă de păsări. Câmpurile erau împărțite în parcele unde creșteau grâu, secară, orz, floarea soarelui, iar dincolo de fermă se întindeau pășuni unde pășteau vaci, oi și capre. Nicolae Petrovici reușea nu doar să cultive recolte, ci și să organizeze procesarea acestora. La lapte se făceau smântână și unt, cunoscute chiar și în centrul regional. În câteva depozite mari erau saci cu cereale, care erau încărcați pe camioane și trimise în colțuri diferite ale țării. În fiecare dimineață, înainte de răsăritul soarelui, viața la fermă începea cu un ușor zumzet de mașini și vocile muncitorilor. Nicolae Petrovici ieșea pe veranda unei case mari, bine construite din lemn întunecat. Această casă fusese construită de strămoșii săi, iar Gerașimov se mândrea că a reușit să o mențină în stare perfectă. Dintr-un motiv oarecare, tocmai această casă cu perdele luminoase la feronerie și cu buchete de bujori la poartă îi făcea pe muncitori să-l respecte pe șeful lor. Gleb! A strigat Nicolae Petrovici cu voce tare, sprijinindu-se de balustradă. Ai verificat cerealele pentru porcul de la grajd? Dintr-un grajd din apropiere a ieșit un tânăr în cămașă plină de praf și, acoperindu-și ochii de soare, a dat din cap. Am verificat, Petrovici, totul este în regulă, vom încărca după amiază. Ai grijă să nu piardă niciun gram, mormăia Gerașimov, dar în vocea lui se simțea mai degrabă grijă decât severitate. În general, el știa să se înțeleagă cu muncitorii. Nu avea obiceiul să ridice vocea sau să facă scandal pentru greșeli. Știa numele fiecăruia, știa cine ce-și dorește, cine are nevoie urgent de bani, întotdeauna ajuta, dar nu uita să verifice cum sunt cheltuiți banii. Petrovici, vom duce laptele la fabrică astăzi? La el s-a apropiat Victor, șoferul unui vechi camaze, care avea grijă de el ca de un copil. Desigur, Victor. Dar ai grijă să nu te încurci pe drum de data aceasta, altfel iar te vei rătăci, ca luna trecută, a glumit Nicolae Petrovici. Nu eu sunt de vină, Petrovici, navigatorul s-a stricat. Victor a ridicat din umeri și a râs. Acasă, în acel moment, se ocupa de treburile gospodăriei soția lui Nicolae, Valentina Stepanovna. Ea era complet opusă soțului, dar cu o privire atât de ascuțită încât nu putea să nu-i dezvăluie toate secretele. Se părea că vede omul prin toate. În bucătăria ei mirosea întotdeauna a cozonaci proaspeți, iar în cămara ei nu se terminau niciodată murăturile. Când cineva dintre muncitori venea la ea cu o problemă, ea neapărat turna o cană de ceai și oferea o bucată de plăcintă. Copiii Gerașimovilor nu stăteau nici ei degeaba. Fiul cel mare, Alexei, îl ajuta pe tatăl său fie la volanul tractorului, fie în atelier, unde repara cu pasiune tehnica, iar fiul cel mic, Pavel, deși era încă școlar, reușise deja să învețe numele tuturor plantelor de pe câmpuri și o ajuta pe mamă în grădină. Pe fundalul acestei agitații, ferma părea un organism viu, unde fiecare știa locul său. Gerașimovii înțelegeau că succesul lor nu era doar rezultatul muncii grele, ci și abilitatea de a lucra în echipă. Oamenii din satele vecine spuneau că a lucra pentru Nicolae Petrovici înseamnă a fi în mâini de încredere, iar el răspundea întotdeauna. Cel mai important nu sunt banii. Cel mai important este să ai conștiința curată, iar restul se va aranja. Așa, zi după zi, viața își urma cursul, supunându-se ritmurilor naturii și modului de muncă stabilit de strămoși. Asta s-a întâmplat într-o dimineață răcoroasă de iunie, când soarele deja lumina vârfurile copacilor, dar pământul încă păstra răcoarea nocturnă. Nicolae Petrovici stătea la poarta casei sale, discutând cu Victor planul de livrări pentru săptămâna următoare, când în depărtare, din direcția drumului de pământ plin de praf, a apărut o figură fragilă. La început, nimeni nu i-a dat importanță. Cine știe câți oameni ar putea rătăci prin astfel de locuri? Dar cu cât se apropia mai mult, cu atât mai multe ciudățenii observau. Și s-a dovedit a fi o fetiță. Hainele ei atârnau în zdrențe, fața era palidă, aproape bolnăvicioasă, iar picioarele goale abia se țineau de pământ din cauza oboselii. Părul ei, încălcit, ars de soare, îi acoperea fața, iar în mâini ținea ceva asemănător cu o sacoșă de pânză, care părea complet goală. Uite-te, Victor, s-a încruntat Nicolae Petrovici, strângându-și ochii.
Ce fel de oaspeți sunt aceștia? Da, se pare că este din cei care cer ajutoare, a ridicat din umeri Victor. În sat nu s-au mai văzut de mult astfel de oameni. Fetița s-a apropiat de poartă, s-a oprit și a ridicat ochii spre ei. În ochii ei nu era frică, dar se simțea o oarecare resemnare, de parcă știa că nimeni nu o va alunga, dar nici nu o va lua în serios. Părea că are 10 ani sau puțin mai mult, dar din cauza slăbiciunii ei bolnave părea mai tânără. De unde ești? A întrebat cu voce tare Nicolae Petrovici, făcând câțiva pași spre ea. Fetița nu a reacționat, doar a tresărit puțin, de parcă aștepta un strigăt aspru, dar a tăcut. Nicolae s-a încruntat, s-a întors spre Victor și apoi a încercat din nou să vorbească, dar în zadar. Ești surdă? A murmurat el pentru sine. Între timp, Valentina Stepanovna se apropia de poartă, fiind atrasă, ca de obicei, de orice eveniment ciudat. Ce se întâmplă aici? A întrebat ea, aruncând o privire rapidă fetiței. Doamne, dar aceasta este un copil. Goală, murdară. Nicolae, ce stai? Ia-o în casă, până nu s-a răcit. Dar cine este ea, Valentina? Poate a fugit de la orfelinat și noi să o luăm la noi? A mormăit Nicolae Petrovici, nemulțumit. Nu ți se va întâmpla nimic dacă îi dăm o cană de ceai și ne lămurim, a spus Valentina, luând fetița de mână. Aceasta a tresărit, dar nu s-a opus. Ajunși în casă, au așezat-o pe o bancă în bucătărie, Valentina a pus repede un ceainic pe foc, a tăiat pâine și a scos plăcintele de ieri. Fetița privea totul nedumerită, iar apoi, deodată, a apucat cu poftă o bucată de pâine și a început să mănânce, de parcă nu fusese hrănită o săptămână. Îți știi măcar numele? A întrebat Valentina bâlând, așezându-se lângă ea. Fetița a privit-o în tăcere, apoi a dat din cap. Așa, a spus Valentina, întorcându-se spre soț. Se pare că este într-adevăr orfană. Poate a fost abandonată undeva sau s-a pierdut. Știi să vorbești? Fetița a dat din cap din nou, privindu-și ochii în jos. Ea tăte și surdă, a murmurat Nicolae Petrovici, observând scena. Taci, Nicolae, a spus Valentina, îndepărtându-se. Fie că e surdă sau nu, dar este totuși o ființă umană. Trebuie să ne dăm seama ce să facem cu ea. În timpul acestei discuții, fetița a terminat de mâncat pâinea și, cu capul plecat, a strâns la piept acea sacoșă de pânză. Valentina a observat asta și, întinzându-și mâna, a atins-o ușor pe umăr. Ne arăți ce ai acolo? A întrebat ea bâlând. Fetița s-a strâns la început, dar apoi a întins cu reticență sacoșa. În interior erau câteva obiecte mici. O păpușă din țesătură cu un picior rupt, un pieptene din lemn și o batistă veche. Sărac! A șoptit Valentina, deschizându-și buzele. Nicolae, nu o putem lăsa așa. Și ce propui, Valentina? A suspinat Nicolae Petrovici, așezându-se pe un taburet. Avem deja destule de făcut. Dar nu-i nimic că hrănești 20 de oameni în fiecare zi? O fetiță în plus nu ne va ruina. Știi întotdeauna cum să mă convingi, a murmurat el. Bine, să rămână. Dar dacă ceva nu merge bine, tu te ocut. Din acea zi, în casa Gerașimovilor a apărut o nouă locuitoare. I-au dat numele Polina. Numele a fost ales de Valentina, care a spus că îi se potrivește. Polina s-a adaptat repede, ajutând în gospodărie, dar se ținea departe de muncitori. Nicolae Petrovici mormăia că mâinile în plus la fermă sunt întotdeauna necesare, dar Valentina doar dădea din cap. Să trăiască măcar puțin în liniște. Cine știe prin ce a trecut. Așa a rămas Polina. Tăcerea ei a încetat în curând să mai sperie. Fetița a fost învățată să înțeleagă gesturile și semnele, iar i-a învățat să aibă încredere în cei care au adăpostit-o. Era ca o umbră tăcută, care pășea cu grijă pe podelele de lemn scârțâitoare, amintind de o pasăre cu aripa ruptă, care se teme de fiecare mișcare bruscă și sunet. Valentina Stepanovna a observat de la început caracterul ei bâlând și mâinile pricepute, care, în ciuda vârstei, se descurcau repede cu orice sarcină. Ce zici, Nicolae? Fetița noastră e complet inofensivă, a spus ea într-o seară, când copiii deja se împrăștiaseră, iar în casă devenise liniște. Uite, a terminat cu podeaua și a ajutat la mulți vaca. Lucrează mai bine decât unii adulți. Nicolae Petrovici, stând la masă cu ziarul în mână, a hârșâit. Valentina, ai să o lauzi prea mult. Probabil că se străduiește, pentru că știe că o putem alunga. Dar uită-te la ea, s-a indignat Valentina, aruncând o privire către Polina, care stătea pe marginea scaunului lângă sobă,
ținând în mână o față de pernă neterminată. Tăcută, nu ridică privirea. Poate fi alungată? Nicolae avea un caracter strict, dar corect. Nu-i plăceau discuțiile inutile, mai ales dacă era vorba de gospodărie. Dar la Polina, el chiar se uita altfel. Poate din cauza tăcerii ei, sau poate pentru că Valentina a început să o compare tot mai des cu o fiică, pe care nu au avut-o niciodată. Gera și Movi au visat întotdeauna la o fetiță. Cei doi fii ai lor, Alexei și Pavel, crescuseră deja și îl ajutau pe tată în gospodărie, dar Valentina a recunoscut de mai multe ori că uneori îi lipsea tandrețea specifică fiicelor. Uite, Nicolae, a spus ea odată, așezându-se lângă soț. M-am gândit, poate că nu o lăsăm doar așa, ci o educăm ca pe a noastră. Ce ai de gând acum? S-a încruntat el, punând ziarul deoparte. Nimic, doar mi-e milă de ea, orfană. Nimeni nu o așteaptă, nimeni nu o caută, iar noi, să zicem, avem o casă plină. Uite, Aleșca și Pașca deja se ridică pe picioare. Să ajute fetița în gospodărie. Și apoi vom vedea. Nicolae a suspinat greu. Știa că a discuta cu soția este inutil dacă ea a decis ceva. Mai ales că în cuvintele ei era cu adevărat o parte de adevăr. Așa că Polina a devenit un membru cu drepturi depline al familiei. Valentina a învățat-o repede să se ocupe de gospodărie, să curețe legumele, să mulgă vaca, să spele podelele, să aibă grijă de grădină. Polina s-a dovedit a fi o elevă capabilă. Mișcările ei erau rapide și precise, iar ochii, foarte atenți. Uite ce bine ai curățat dovleacul, o lăuda Valentina. Bravo, Polina, din tine va ieși o gospodină bună. Polina doar dădea din cap și zâmbea ușor în răspuns, dar era evident că lauda îi făcea plăcere. Alexei și Pavel, la început, se uitau cu neplăcere la noua locuitoare. Erau neobișnuiți să vadă în casă o fetiță care nu vorbea și mergea mereu cu capul plecat. Mamă, de ce este ea aici? A întrebat odată Pavel, când Polina a ieșit afară. Ne descurcam și fără ea. Și tu întreabă mai puțin și lucrează mai mult, a spus Valentina. Fetița te deranjează cumva? Nu, doar că e ciudată, a murmurat Pavel. Dar, cu trecerea timpului, chiar și frații s-au obișnuit cu prezența ei. Alexei, cel mai mare dintre fii, s-a apărat odată pentru ea, când unul dintre băieții din sat a început să o batjocorească pe Polina, imitându-i mutismul cu gesturi. Hei, ce faci? A strigat el, sărind peste poartă. Du-te acasă, până nu l-am chemat pe tatăl tău. Polina, stând la câțiva pași, l-a privit cu ochii mari. A fost prima dată când cineva s-a apărat pentru ea. Nu-i da atenție, a spus Alexei, apropiindu-se. Ei doar se batjocoresc. Polina a dat din cap, iar pe fața ei a apărut ceva asemănător cu recunoștința. Casa Gerașimovilor devenea treptat un loc unde se simțea în siguranță. Se străduia din răsputeri să nu o dezamăgească pe Valentina și, cu timpul, a început să înțeleagă cuvintele simple pe care aceasta le arăta cu gesturi. Polina, adu pâinea, îi spunea Valentina, arătând spre pâine. Polina dădea repede din cap, se grăbea în bucătărie și se întorcea cu pâinea. Vezi, Nicolae, zâmbea soția, și cu fetița mută se poate înțelege. Bine, Valentina, m-ai convins, răspundea el, ascunzând un zâmbet în spatele ceaiului. Să trăiască! E mai bine decât să rătăcească pe lume. Polina rămânea tăcută și neobservată, dar prezența ei devenea pentru familia Gerasimov ceva natural. În fiecare mișcare a ei se citea recunoștința pentru că nu au alungat-o. Alexei Gerasimov era în familie cel pe care Valentina Stepanovna îl numea problema umblătoare. Un băiat înalt, robust, cu părul închis și o strălucire jucăușă în ochi, el s-a distins încă din copilărie printr-o vivacitate a caracterului, la limita curajului disperat. Întotdeauna găsea ceva să-și surprindă părinții. Fie se bătea cu băieții la școală, fie mergea cu prietenii la râu și dispărea acolo până la întuneric, fără să anunțe pe nimeni. Nicolae Petrovici nu odată a dat din mâini la fiul său. Val, de ce te uiți la mine? Ce dacă este un neast împărat? Eu am fost la fel. Tu ești bine, a răspuns Valentina cu supărare. Dar el este un băiat inteligent, dar nu poate scăpa de prostii din cap. Oricând se poate băga în vreo neplăcere. Așa s-a și întâmplat. Într-o seară, când Valentina deja împărțea cina fierbinte în farfurii, Alexei a intrat în casă ca un uragan și a scuturat părul ud și a spus: Mamă, mi-e foame, dă-mi repede. Unde ai fost? S-a încruntat ea imediat, punând lingura anuală. Din nou te-ai plimbat cu prietenii. Nu-i nimic grav, a dat din numere Alexei,
așezându-se la masă. Am fost cu Victor în pădure, la ciuperci. Aha, și ciuperci nu aveți, a observat sceptic Pavel, ridicând o sprânceană. Lasă, Pașca, a zâmbit Alexei. Ciupercile le vom aduna mai târziu. Am fost acolo. Doar ne-am uitat ce și cum. Dar eu cred că ați făcut din nou vreo prostie. Nu se lăsa Valentina, privind spre fiul cel mare. Lioșa, spune-mi sincer, ce s-a întâmplat? Alexei s-a bâlbâit, a întors privirea, dar atunci a intervenit tatăl. Spune ce ai făcut, a spus Nicolae cu severitate, punând ziarul deoparte. Nu am făcut nimic, a explodat Alexei, lovind masa. Doar că bunicul Mihailov a pus stupii în pădure, iar noi cu Victor, din întâmplare, i-am deranjat. Cum adică i-ați deranjat? În vocile Valentinei și lui Nicolae s-a auzit îngrijorare. Doar că a căzut o ramură, am ridicat-o, iar albinele au zburat. Bunicul ne-a văzut și imediat a luat o bâtă, zicând să fugim, până nu ne-a dat. Așa că am fugit de acolo. Pavel a început să râdă. Uite ce ai pățit! Foarte amuzant, a răspuns Alexei. Tată, tu înțelegi că nu am vrut nimic rău. Înțeleg, a spus Nicolae, gânditor. Dar oricum, mâine te duci la bunic și te scuzi. Și îl ajuți cu ce trebuie. Alexei s-a făcut mic, dar nu a contestat. Bine, mă duc. Polina, stând lângă perete cu un coș de rufe în mână, urmărea atent tot ce se întâmpla. Se obișnuise deja cu faptul că Alexei era mereu zgomotos, râde și se băga în certuri, dar în privirea ei era mai mult curiozitate decât judecată. Timpul în sat își urma cursul. An după an, iarna înlocuia vara, iar în această perioadă, Polina, odată o fetiță slabă, care abia se ținea pe picioare, s-a transformat într-o tânără cu trăsături expresive și ochi adânci, ca cerul de toamnă. Se ținea mereu departe, nu se băga în certuri și dispute, dar prezența ei se simțea în fiecare cameră a casei, de parcă era sufletul întregii gospodării. Polina ajuta, știa, ocupându-se de toate treburile pe care îi le încredința Valentina Stepanovna. Cu anii, mâinile ei au devenit mai puternice, mișcările mai sigure, iar pe chipul ei a apărut ceva cu adevărat feminin. Părul ei castaniu acum era strâns într-un coc ordonat, deși uneori câteva șuvițe rebelii se desprindeau și cădeau pe umeri, dându-i un aer ușor neglijent. Dar cel mai surprinzător rămânea tăcerea ei. Polina nu a vorbit niciodată, iar familia a încetat de mult să-i pună întrebări și să încerce să o învețe să pronunțe măcar câteva cuvinte simple. Se părea că auzul ei rămânea slab. La un strigăt puternic, uneori reacționa cu întârziere, iar sunetele slabe, se părea, nu le percepea deloc. Cu toate acestea, Polina parcă citea oamenii după ochi, gesturi și intonații. Dacă Valentina arăta spre raftul cu borcane sau făcea un gest spre găini, Polina înțelegea totul din prima privire și făcea așa cum era necesar. Nicolae, deși era sever din fire, adesea dădea din cap aprobator când vedea cu câtă sârguință și atenție fata se descurcă cu munca. Dar principalul ei susținător rămânea fiul cel mic, Pavel. Polina, ești o vrăjitoare, îi spunea el adesea, observând cum curăță cu măiestrie cartofii sau filează peștele. Polina doar zâmbea în răspuns. Avea un zâmbet special, cald și sincer, care aducea lumină chiar și în zilele mohorâte. Alexei, tot așa de neastâmpărat, nu-i acorda o atenție deosebită. Pentru el, Polina rămânea fetița aceea pe care au adus-o în casă cu câțiva ani în urmă. Dar cu fiecare an, el se prindea tot mai des că privirea lui se oprește asupra ei mai mult decât înainte. Alexei a fost întotdeauna cel care găsea aventuri pe capul său. Nicolae Petrovici, desigur, a încercat să-l îndrume pe calea cea bună. După școală, a insistat ca fiul să se înscrie la Institutul Agricol, spunând că îi va fi de folos, va ajuta la administrarea afacerilor. Acesta a fost de acord fără prea mult entuziasm, s-a înscris. Dar deja după un an, studiul i s-a părut insuportabil de plictisitor. Cărțile, lecțiile, laboratoarele, toate acestea îi se păreau insuportabil de plictisitoare. A început să lipsească de la cursuri, preferând să petreacă timpul în companie, plimbându-se prin baruri și cluburi nocturne. Nicolae, aflând despre asta, a făcut scandal. Crezi că banii cad din cer? A strigat el în telefon. Voiam să te scot în lume. Și tu unde ești acum? Într-un bar oarecare? Alexei obișnuia să tacă, în timp ce tatăl său se descărca, dar într-o zi și această tactică a încetat să mai funcționeze. A fost exmatriculat. Motivul era simplu: absențe constante, sesiuni nereușite și plângeri din partea profesorilor cu privire la comportamentul inadecvat. Totul, acasă, a spus Nicolae,
întâmpinându-le pe fiul la ușă cu valizele. Ajunge cu rușinea! Vei lucra! Alexei, văzând că a discuta este inutil, s-a întors cu supunere. La început, a încercat să se facă că îi pare rău, a promis că se va pune pe treabă, chiar câteva zile l-a ajutat pe tatăl său la fermă, dar a realizat repede că munca grea nu era pentru el. A început să se sustragă din ce în ce mai des sub diverse pretexte, fugind de acasă. Unde este din nou acest leneș? Întreba Nicolae, privind spre soție. În club, cu siguranță, răspundea Valentina cu reproș. Acolo stă doar. Și într-adevăr, fiul cel mare a devenit un obișnuit al clubului local, unde se aduna toată tineretul satului. Știa să-i câștige pe oameni, glumea, râdea, era sufletul petrecerii, mai ales fetele se simțeau atrase de el. Alexei știa cum să-și folosească zâmbetul fermecător, iar aspectul său era remarcabil. Una dintre cele care au căzut sub vraja lui a fost Marinca, fiica mecanicului local. O fetiță frumoasă, cu o împletitură lungă și o strălucire jucăușă în ochi, era considerată cea mai frumoasă din sat. Părinții Marincăii o țineau sub control, sperând să o mărite cu cineva serios. Dar Alexei știa cum să ocolească interdicțiile. De ce te temi de mine? O întreba el, winking la Marinca, când ea se uita timid pe fereastră. Nu-mi este frică de nimeni, răspundea ea, ieșind să-l întâlnească. Se plimbau adesea seara pe malul râului. El îi povestea despre viața lui veselă în oraș, iar Marinca îl asculta cu ochii strălucind. Îi plăcea farmecul său îndrăzneț, abilitatea de a obține tot ce vrea. Romanța lor nu s-a încheiat așa cum se aștepta. După câteva luni, Marinca a observat că ceva nu este în regulă cu ea. O durea stomacul dimineața, își pierdea puterile, iar mama a fost prima care a dat alarma. Ei bine, fiică, îmi vei spune totul sau trebuie să caut eu vinovatul? A întrebat ea sever, când Marinca, roșie de rușine, stătea lângă ea în bucătărie. Este Lioșca, a recunoscut ea în șoaptă, ascunzându-se în palme. Aflând despre asta, tatăl Marincăii, Iuri Ivanovici, a plecat imediat să se lămurească. Era un bărbat puternic, cu un caracter aspru și nu avea de gând să tacă despre rușinea fiicei sale. Când a apărut în curtea casei lui Nicolae Petrovici, acesta se ocupa de repararea tractorului. Hei, stăpâne! A strigat Iuri cu voce tare. Ieși, să vorbim! Nicolae, văzându-i fața posomorâtă, și-a șters mâinile cu o cârpă și a mers spre el. Ce s-a întâmplat, Iura? Întreabă-ți fiul cel mare. A strigat acesta, făcând un gest spre casă. Ce? A decis că în sat nu există lege. Nicolae s-a încruntat, neînțelegând imediat despre ce este vorba, dar când Iuri a început să povestească, fața lui s-a făcut roșie de furie. Lioha! A strigat el, întorcându-se spre casă. Vino aici, nenorocitule! Alexei a ieșit pe verandă, părând că presimte necazul. Ce strigi, tată? Răspunde, ce ai făcut cu Marinca? Nu am făcut nimic, a început el, dar Nicolae l-a prins de guler. Taci! Nu mai minți! Iuri s-a apropiat, privindu-le pe Alexei cu dispreț. Te vei căsători, ai înțeles? Sau te voi îngropa eu cu mâinile mele? Dar s-a uitat la tatăl său, încercând să se elibereze. Te vei căsători, a strigat Nicolae, fără să-l lase pe fiu. Nu-mi strica onoarea familiei. Dar dacă el fuge? A zâmbit Iuri. Nu va fugi, a spus Nicolae. Eu îl voi trage de ureche la oficiul stării civile. Nu am de gând să mă căsătoresc cu ea, a strigat Alexei. Nu ai de gând? Nicolae a strigat atât de tare încât părea că geamurile din casă tremură. Crezi că totul este atât de simplu? Ai făcut din fetiță o batjocură, iar acum vrei să te deci? Eu nu am nicio vină, ea s-a lipit de mine, a răspuns fiul, dar pe fața lui se citea nesiguranța. S-a lipit, vocea lui Nicolae s-a transformat într-un râs sarcastic, iar tu ești un miel nevinovat. Ei bine, tată, ajunge, a explodat Alexei. Nu-mi imaginez viața cu ea, nu vrea, s-a lipit de mine. Nicolae a tăcut, ștergându-și fruntea transpirată. Fața lui s-a făcut roșie, dar cuvintele nu se găseau. Te-ai hotărât? Iuri s-a încruntat. Să te căsătorești? Nu, a tăiat scurt Nicolae. Fiul meu refuză. Și acum ce facem? Iuri a ridicat din umeri. Ce vor spune oamenii? Oamenii, a repetat Nicolae, gânditor, privind undeva în depărtare. Ei bine, să vorbească.
Cel mai important este ca copiii să se descurce singuri. În cinstea familiei. S-a indignat Iuri. Întreabă-ți soția ce se șoptește acum despre Alexei al tău pe la colțuri. Să șoptească, a răspuns Nicolae, dar nu-l voi forța pe fiul meu. Iuri a înjurat, dar, văzând că nu-l poate convinge, a dat din mâini undeva spre poartă. Marinca a intrat cu grijă în curte și s-a așezat pe o bancă, fără să-și ridice privirea. Iuri a tușit, încercând să alunge stânjeneala, dar tăcerea s-a prelungit. În cele din urmă, Nicolae, suspinând, a început. Fetiță! Știu că totul s-a întâmplat fără voia ta. Fiul meu a făcut prostii, iar eu sunt responsabil pentru asta. Înțeleg perfect cum este să crești un copil singură, când tatăl refuză să-și îndeplinească obligațiile. La ce te referi? S-a alarmat Iuri. La faptul că sunt gata să compensez tot ce se poate, a spus Nicolae cu amărăciune în voce. Marina, aceasta este decizia ta, dar dacă vrei să păstrezi copilul, te voi ajuta. Dacă nu vrei, te voi ajuta și atunci. Iuri s-a ridicat, ochii lui străluceau de furie. Îi propui fiicei mele să renunțe la copil? Nu propun nimic, a răspuns ferm Nicolae. Doar spun că sunt gata să susțin orice decizie a ei. Marinca și-a ridicat privirea pentru prima dată. Fața ei era palidă, dar în ochi se citea hotărârea. Nu știu ce vreau, a șoptit ea. Ai timp să te gândești, a răspuns Nicolae cu bâlâândețe. Dar ca să se liniștească totul, sunt gata să plătesc bani, și nu puțini. Bani, a explodat Iuri. Crezi că poți rezolva totul cu bani? Cu ce altceva pot ajuta? A tăiat Nicolae. Ție personal nu-ți trebuie bani? Pentru gospodărie, pentru doctor, pentru copil. Dacă Marina îl va păstra. Vrei să mă cumperi? A râs Iuri. Nu, Nicolae s-a ridicat, cu greu stăpânindu-și emoțiile. Vreau să-mi răscumpăr vina fiului meu. Și Marin, pot să spun ceva? A întrerupt brusc fata, ridicându-se. Cei doi bărbați au tăcut, privind-o. Vocea ei a tremurat, dar a continuat. Nu vreau să fiu mama acum. Aceasta nu este viața mea. Aș vrea să scap de copil. Iuri a înghețat, parcă nevenindu-i să creadă ce a auzit. Fetiță, ce spui? Este sângele tău. Nu este al meu, tata, a șoptit Marinca. Nu sunt pregătită. Mă tem. Lacrimile curgeau și roaie pe obrazii ei. Nicolae a suspinat greu și i-a pus o mână pe umăr. Nu ești obligată să explici nimic. Dacă aceasta este decizia ta, voi aranja totul. Și eu ce să fac? A strigat Iuri, vocea lui tremurând. Să văd cum suferă fiica mea? Sau să trăiesc cu această rușine? Nu va fi nicio rușine, a spus ferm Nicolae. Voi închide totul. Voi aranja totul. Iuri a mai discutat o vreme, aruncând cuvinte care lăsau răni în sufletul fiecăruia dintre cei prezenți. Dar Marinca nu a cedat. A decis că nu poate deveni mamă și, în ciuda rugăminților tatălui, a insistat pe decizia ei. Când toți s-au dus, Nicolae a rămas în curtea goală, cu capul în mâini. În mintea lui răsuna o singură întrebare. Unde a ratat momentul când fiul său a devenit un om de care trebuie să-i fie rușine? Nicolae a umblat toată seara prin cameră, ca un animal încolțit. Soția lui, Valentina, stătea la masă, răsfoind mărgele, dar și ea era pe marginea prăpastiei. Pe fața ei se citea o combinație de supărare, oboseală și hotărâre. Discutaseră deja despre cele întâmplate, iar tăcerea care s-a așternut în cameră nu făcea decât să amplifice tensiunea. Așa nu se mai poate, a spus în cele din urmă Nicolae, oprindu-se brusc în mijlocul camerei. Trebuie să înțeleagă că nu vom mai șterge după el toată viața. Și cum propui să facem asta? A întrebat obosit Valentina, privind la el din spatele ploapelor grele. Pur și simplu să-l dăm afară din casă. De ce nu? Nicolae s-a întors spre soția sa, furia din ochii lui ardea ca flacăra. Să înțeleagă cum este să trăiești singur fără sprijinul nostru. Știi că nu se va descurca, a suspinat Valentina. Nici măcar nu poate coace o pâine, dar rămite să câștige pentru a trăi. Atunci să învețe, dacă este atât de mare, că poate face copii, a tăiat Nicolae. Valentina Stepanovna s-a ridicat, s-a apropiat de soț și i-a pus o mână pe umăr. Putem să-l dăm afară, dar asta nu va schimba nimic. În plus, se va înfuria și mai mult pe noi. Trebuie să facem altceva. De exemplu, a ridicat sceptic sprâncenele Nicolae. Să-i dăm un loc de muncă, a spus ea ferm. Unul adevărat.
să simtă cât de greu este să câștigi bani. Dar el se ferește de muncă la fermă în fiecare zi, a dat din mână Nicolae. Ori e bolnav, ori are treabă, ori nu știu unde umblă. Atunci, sub o supraveghere strictă, a spus Valentina. Se trezește la 5 dimineața, ca toți muncitorii noștri, muncește până seara. Pentru fiecare greșeală, amendă. Să simtă că nimeni nu-i va da bani degeaba. Nicolae s-a gândit, dar a dat încet din cap, meditând la cuvintele ei. Bine, dar îi voi spune direct. O greșeală în plus și va fi afară din casă. Ești sigur că te vei descurca cu asta? A întrebat Valentina în șoaptă. Sunt sigur, a răspuns ferm Nicolae. A doua zi, de dimineață, Nicolae a intrat în camera fiului său, unde acesta, ca de obicei, zăcea în pat până la prânz. Trezirea, a anunțat el tare, smulgând plapuma. Tată, ce ai? A murmurat fiul nemulțumit, frecându-și ochii somnoroși. Ajunge cu lenevitul, a răspuns Nicolae aspru. De astăzi, lucrezi la fermă, ca toți ceilalți. Te bați joc de mine? Fiul s-a așezat pe pat, privind cu neîncredere la tatăl său. Nu, a spus Nicolae rece. Te vei trezi la 5 dimineața și vei munci. Dacă vrei să mănânci, trebuie să câștigi. Dacă vrei să trăiești sub aceeași acoperiș, trebuie să meriți. Ei bine, fiul a râs, întinzându-se pe pernă. Nu poți să mă dai afară, mama nu va permite. Mama mă susține în această decizie, a tăiat Nicolae. Așa că hai, ridică-te. Te aștept în curte în 10 minute. Fiul murmura ceva, dar totuși s-a ridicat cu reluctanță. Când a ieșit în curte, Nicolae deja stătea acolo cu o listă lungă de sarcini. Astăzi sarcina ta este să termini cu toate grajdurile, să cureți podelele, să speli pereții. Calm, dar ferm, a spus Nicolae. După amiază, vei căra saci cu cereale în magazie. Asta e tot? A întrebat fiul sarcastic. Nu, a zâmbit Nicolae. Mâine vei săpa un șanț pentru noul sistem de apă. Ce? Sunt eu vreun muncitor? S-a indignat fiul. Ești acum muncitor la fermă, a tăiat Nicolae. Și până nu te vei arăta din cea mai bună lumină, nu ești fiul unui fermier înstărit, ci doar un băiat care trăiește pe seama părinților. Munca s-a dovedit a fi mult mai grea decât și-a putut imagina fiul. Prima zi a reușit cu greu să ajungă până seara, prăbușindu-se în pat murdar și supărat. Nicolae a intrat special să-l verifice înainte de culcare. Ei, îți place așa viața? A zâmbit el. Nu, a oftat fiul. Și asta e doar începutul, a spus calm Nicolae. Bun venit în lumea reală. Valentina a observat în tăcere comportamentul soțului, dar nu s-a amestecat. Știa că fiul lor trebuie să înțeleagă că viața nu este ușoară și că doar așa, poate, va înceta să fie egoist, așa cum l-au crescut. Seara, în casă era o tăcere apăsătoare. Nicolae și Valentina stăteau la masă în sufragerie, schimbând priviri, parcă se temeau să înceapă o discuție. Alexei era încă în grajd, terminând o altă sarcină pe care tatăl său i-a dat-o. Valentina, suspinând, și-a turnat ceai și a spus în liniște. Trebuie să vorbim cu el. Așa nu mai poate continua. Să vorbim? A râs Nicolae, sprijinindu-se cu coatele de masă. Dar tu singură vezi că discuțiile nu-l afectează. Acțiuni sunt necesare. Dar el este fiul nostru, a replicat ea, deși în vocea ei se simțea deja nesiguranța. Nu putem pur și simplu să-l dăm afară ca pe un câine. Și ce ne rămâne? A răbufnit Nicolae. De câte ori l-am scos din necaz, de câte ori am plătit pentru greșelile lui. Vrei să-l lași să distrugă și ferma noastră? Valentina a întors privirea, neavând cuvinte. Știa că soțul are dreptate, dar inima ei tot îi era greu. Când Alexei a intrat în casă, murdar și obosit, a simțit imediat tensiunea. Părinții stăteau la masă, fețele lor erau serioase, iar atmosfera amintea de un tribunal. De ce mă priviți așa? S-a încruntat el, ștergându-și mâinile. Din nou nemulțumit. Să te așezi, Lioșca, a spus ferm Nicolae. Ei bine, și ce acum? S-a așezat, obosit și frecându-și fața. Eu și mama am luat o decizie, a început Nicolae, iar vocea lui suna astfel încât Alexei s-a tensionat involuntar. Fie te căsătorești, fie pleci din casă. Ce? Alexei s-a ridicat, privind cu uimire la tatăl său. Este o glumă din nou? Nu este o glumă, a răspuns calm mama, dar privirea ei era fermă ca oțelul.
Fie îți asumi responsabilitatea, fie trăiești singur, ca un om matur. Mă căsătoresc? Cu cine? Cu Marișca. Păi voi ați rezolvat totul. Alexei s-a uitat la mamă, apoi la tată. Sunteți serioși? Cu Polina, a spus Nicolae, încrucișându-și brațele pe piept. Cu aceasta nu este a mea, a strigat Alexei, dând un pas înapoi. Sunteți în mintea voastră. Suntem în mintea noastră, a răspuns calm Nicolae. Ea trăiește în această casă. Lucrează mai bine decât oricare dintre prietenii tăi pe care i-ai adus ca exemplu. Merită respect, nu batjocură. Dar eu nici măcar nu o cunosc, a strigat Alexei. Este ciudată, tace, se uită. Și ce? L-a întrerupt mama. Crezi că cineva altcineva te va suporta? Nu mă puteți obliga, a aruncat el cu furie, așezându-se din nou pe scaun. Aceasta este viața mea. Ai dreptate, nu putem, a fost de acord Nicolae, dar vocea lui suna amenințător de calm. Ei bine, și nu poți trăi mai departe pe seama noastră. Suntem sătui de faptele tale, a continuat Valentina, privind la fiul ei cu durere în ochi. Ai o alegere. Fie îți asumi responsabilitatea, fie pleci. Alexei a tăcut, fața lui se înroșea și se palida, se uita la părinți, nevenindu-i să creadă urechilor. Și cât timp v-ați gândit la asta? A întrebat el în liniște. Destul de mult, a răspuns Nicolae. Și dacă plec? A întrebat fiul provocator. Atunci vei pleca, a tăiat Nicolae. Nu te vom mai hrăni și nu te vom mai adăpa. Și voi rămâne pe stradă? A râs Alexei. Cel puțin vei învăța ce înseamnă viața, a răspuns Nicolae. Alexei s-a ridicat, a ieșit din casă și, trântind ușa, a plecat în noapte. Nicolae a oftat greu și s-a uitat la soția sa. Alexei alerga prin satul nocturn, parcă încercând să fugă nu doar de casă, ci și de propria viață. Răcoarea pătrundea sub jachetă, dar nu observa frigul. Mintea lui era plină de furie și supărare. Cum puteau să mă oblige să mă căsătoresc cu aceasta mută? Gândurile se amestecau, dar o idee s-a așezat în minte. La Anton. Numai la el. Anton, prietenul din copilărie, lucra la ferma Gerasimovilor. Se stabilise de mult într-o mică căsuță lângă grajd, unde avea grijă de caii de rasă pe care Nicolae îi ținea pentru vânzări prestigioase. Băiatul era puțin vorbăreț, dar întotdeauna gata să-și asculte prietenul. Alexei a ajuns la grajduri aproape de miezul nopții. Caii pășuneau liniștiți, câinele a dormit de la poartă, a ridicat leneș capul, l-a recunoscut și s-a ghemuit din nou. Băiatul a bătut la ușa căsuței. Cine-i acolo? S-a auzit o voce somnoroasă. Anton, sunt eu, Liochea. Deschide. Ușa s-a deschis puțin, iar pe prag a apărut Anton, cu părul zbârlit și fața somnoroasă. Ce-i? Noaptea pe cap. Ce s-a întâmplat? A murmurat el, dar imediat a observat expresia sumbră de pe fața prietenului. Ei bine, intră. Căsuța lui Anton era mică, dar confortabilă. Pe pereți erau fotografii cu cai, rafturile erau pline de cărți și borcane cu diverse echipamente pentru cai, iar într-un colț se afla o sobă de fier, de la care se răspândea căldură. Spune-mi, a spus Anton, aruncându-i prietenului o pătură și gesticulând spre o canapea veche. Acesta s-a așezat pe canapea, nervos jucându-se cu marginea jachetei. Tata și mama mi-au pus un ultimatum, a început el, iar vocea lui a tremurat. Fie mă căsătoresc cu Polina, fie pot să plec. Anton a fluierat, așezându-se pe un taburet. Serios? Cu Polina? Da, a dat din cap Alexei, lăsându-și capul în jos. Și tu ce, ai acceptat? Niciodată, a scos el, înroșindu-se. Așa că am plecat. Ai plecat, a spus Anton, mângâindu-și bărbia cu gânduri. Și acum unde? Ei bine, am venit la tine. O să aștept câteva zile, iar apoi voi găsi ceva, a răspuns Alexei cu nesiguranță. Ei bine, rămâi, a dat din mână Anton. Dar înțelege, nu vei putea să stai mult aici. Tatăl tău va afla, va veni și nu va fi bine. A doua zi, Alexei l-a ajutat pe Anton cu caii. Munca era grea, dar totuși găsea o evadare în ea. Să aibă grijă de aceste animale mândre, să le curețe, să le hrănească, să le plimbe, asta îl distrăgea de problemele care îl apăsau. Ascultă, Lioș, a spus Anton, strângând curelele pe botul calului, nu ești deja un copil. Polina poate că nu este o frumusețe de pe copertă, dar contează asta? Fata este bună,
muncitoare și te ajută toată viața. Dar înțelegi că este o nebunie? S-a aprins Alexei, aruncând un găleată cu hrană. Mă obligă, iar ea este și mută. Și ce? A întrebat Anton impasibil, mângâind botul calului. Tatăl și mama mea au vorbit între ei toată viața, dar au trăit ca apă și ulei. Dragostea este ceva ce se dezvoltă. Cel mai important este respectul. Pur și simplu nu înțelegi, a murmurat Alexei, întorcându-se. A simțit că Anton avea dreptate. În casa prietenului se simțea ca și cum s-ar fi ascuns de realitate, dar nu putea continua așa la nesfârșit. În fiecare noapte se întindea fără somn, privind în tavan și gândindu-se la ce va urma. Noaptea era stea și liniștită, doar focul trosnea, aruncând scântei în cer. Focul a fost aprins la marginea câmpului, aproape de grajduri, unde Anton uneori îi plăcea să petreacă serile în solitudine. Astăzi erau doar ei doi. Alexei stătea în fața focului, uitându-se la flăcări cu o expresie de parcă ar fi căutat răspunsuri la toate întrebările sale. Anton, legănându-se pe un scaun de lemn vechi, îl observa în tăcere, fumând o țigară. Pauza s-a prelungit, dar nu se grăbea să o întrerupă. Alexei, în cele din urmă, nu a mai putut. Anton, și dacă te-ar obliga să te căsătorești, așa cum mă obligă pe mine, ce ai face? Anton a zâmbit, scuturând cenușa în foc. Pe mine? Da, m-aș căsători. Și nu m-aș gândi de 2 ori, a răspuns el cu un zâmbet leneș. Alexei a ridicat privirea, privindu-le neîncrezător. Ce? Serios? De ce nu? Anton a ridicat din umeri. Fata părea bună, avea membrele la locul lor, era muncitoare, tăcută ca un șoarece. O soție nu este un câine, nu va lătra. Ea nu vorbește deloc, a murmurat Alexei, întorcându-și privirea. Ei bine, și mai bine, a zâmbit Anton mai larg. Nu va fi atât de enervantă. Ai toate avantajele de partea ta. Dar nu este asta problema. Alexei s-a așezat în palme, dând din cap. Atunci care este problema? Explică-mi. Anton s-a aplecat înainte, iar tonul lui a devenit mai serios. Cum te gândești să trăiești? Singur, pe cont propriu. Cu ce? Nu ai niciun ban. Alexei a tăcut, dar Anton nu s-a oprit. Uite, pleci acum. Și ce urmează? Te vei duce să lucrezi pentru un alt unchi? Sau crezi că te așteaptă cineva în oraș cu brațele deschise? Nu vei rezista o săptămână acolo. Aici ai totul. Casă, familie, gospodărie. Ei bine, a murmurat Alexei, împreună cu Polina. Polina, Polina, a suspinat Anton, uitându-se în foc. Ea te-a ajutat toată viața, fără să se plângă. Niciodată nu a spus un cuvânt împotrivă. Ar trebui să-i mulțumești, iar tu te uiți de sus. Alexei a tresărit brusc, ca și cum ar fi fost lovit. Își amintea cum Polina spăla podelele în casă după o nouă petrecere organizată de tatăl său, cum mereu ajuta discret mama cu gătitul, avea grijă de fratele mai mic. De fapt, el nu o observase niciodată cu adevărat. Și ce? Nu o iubesc, a spus el, în cele din urmă, uitându-se în foc. Anton a zâmbit, dând din cap. Dragostea, prietenul meu, se dezvoltă. Cel mai important este să existe respect. Restul va veni de la sine. Alexei a tăcut. Anton a așteptat puțin înainte de a adăuga. Știi care este problema ta, Lioșca? Vrei prea mult de la viață, dar nu ești pregătit pentru ea. Aștepți ca totul să-ți cadă în cap. Așa nu se întâmplă. Uneori trebuie să accepti ceea ce ți se oferă și să faci din asta ceva mai bun. O pauză lungă s-a așezat peste câmp. Undeva în depărtare, un cal a nechezat ușor, focul trosnea, aruncând ultimele cărbuni de căldură. Bine, a spus Alexei, ridicându-se. Cred că ai dreptate. Mă voi întoarce. Unde? Anton a strâmbat din ochi. Acasă. M-am săturat să fug. Anton a dat din cap, întinzându-se pe spatele scaunului. Decizie bună, prietene. Și știi ce? Mâine te voi invita la țuică cu ocazia întoarcerii tale. Alexei a zâmbit doar și, fără să se întoarcă, a pornit spre casă, unde l-așteptau părinții, vechea curte bună și câmpul acela, unde, poate, ar fi trebuit să-și oprească alegerea. Pregătirile pentru nuntă erau în plină desfășurare. Întreaga gospodărie era în fierbăie. Bărbații aduceau mese și bănci, femeile frământau aluat pentru plăcinte, pregăteau aperitive din carne și fierbeau o cantitate uriașă de compot în cazane de cupru.
Alexei era vizibil în mijlocul evenimentelor doar pentru că tatăl său îl privea amenințător din spatele sprâncenelor încruntate. Nunta era inițiativa lui. Și fiul știa că acum nu mai avea unde să se întoarcă. Dar toate acestea se refereau doar la decorul exterior. În interior, el fierbea de o combinație de iritare și indiferență. Și încerca să nu se gândească prea mult la ceea ce l-aștepta. Polina, viitoarea mireasă, fugea din ce în ce mai des în grajduri sau în grădină, unde putea să se ascundă de agitație. Era stângace când trebuia să răspundă la semnele de atenție, iar acestea, se pare, erau numeroase. Vecinii veneau să-și exprime aprobarea, mătușile din sat o împingeau un număr și clătinau aprobator din cap. Polina doar zâmbea confuz și dădea din cap. Rușinea ei se transforma în totală alienare atunci când îl observa pe Alexei. El părea că nu o vede deloc. Stătea, cu mâinile ascunse în pantaloni, și privea cu amărăciune în depărtare, de parcă aștepta să se termine totul. Această indiferență o rănea pe Polina, deși nici ea nu putea explica de ce. Desigur, nu se gândise niciodată la Alexei ca la o persoană capabilă de tandrețe. Mai degrabă, îl știa ca pe un impulsiv și neîndemânatic, dar în secret visa că în el se va deschide totuși ceva bun. Indiferența lui, deși o trezea, o și rănea în același timp. Neavând consolare, a decis să meargă acolo unde era întotdeauna ascultată. La marginea satului, printre pini seculari, trăia o femeie în vârstă, pe care toată lumea o numea Baba Fecla. Era o vrăjitoare, o vindecătoare și aproape o vrăjitoare. Oamenii apelau la ea pentru sfaturi, ajutor în bor și uneori doar pentru a se destăinui. Polina o iubea pe Baba Fecla pentru calmul și bunătatea ei. Și o altă caracteristică a vrăjitoarei era că era literalmente capabilă să citească gândurile. Trebuia doar să se gândească la ceva, iar Baba Fecla răspundea de parcă știa ce se întâmplă în mintea ei. Apropiindu-se de căsuța înclinat cu obloane sculptate, Polina a bătut la ușă. "Oh, intră, draga mea!" S-a auzit dinăuntru o voce răgușită. Probabil că deja s-a răcit ceaiul, în timp ce mă plimb pe aici. Polina a intrat. În cameră mirosea a ierburi, podeaua era acoperită cu covoare groase, iar pe masă stătea o cană cu ceai. Baba Fecla stătea deja la masă, aranjându-și cu grijă baticul. "Așează-te, spune-mi ce te aduce," a spus ea, oferindu-i Polinei o privire care părea că vede totul. Aceasta s-a așezat, privind la mâinile ei, așezate pe genunchi, și nu a gândit imediat. "Baba Fecla, nu știu ce să fac. În curând va fi nunta, dar el parcă nici nu mă observă. Cine este el?" "Al tău Alexei, nu-i așa?" a întrebat baba, ghicind, ca de obicei, la ce se gândește Polina. Polina a dat din cap și a continuat. "El nu se uită la mine, nu vorbește. Gândurile lui sunt mereu departe." Fecla a râs, dar privirea ei rămânea atentă. "Este încă un bărbat, draga mea, tânăr. Are prostii în cap. Ce aștepți de la el? O mare dragoste." "Nu știu," a spus Polina. "Dar dacă mă urăște, de ce toate acestea?" "Nu te urăște, fata," a dat din mână Fecla. "Pur și simplu nu știe cum să trăiască cu o femeie lângă el. Nu-ți face griji, se va obișnui. Trebuie doar să te apropii cu înțelepciune." "Cum?" Polina s-a uitat la ea, încercând să înțeleagă sensul cuvintelor ei. "Bărbatul este ca un cal," a început Fecla, turnând ceai. "La început se zbate, se împotrivește, dar apoi se obișnuiește. Nu-i poți deschide sufletul cu forța. Dă-i timp." Polina a luat în tăcere cana. "Și ce să fac? Să aștept?" Fecla a râs, dar în privirea ei a strălucit înțelepciunea. "Nu doar să aștepți, ci să fii. Fă-ți treaba, zâmbește, nu te schimba, nu te teme să privești în ochi. Este un bărbat, nu o bestie. Mai devreme sau mai târziu va înțelege că fericirea este lângă el." Polina a dat din cap în tăcere. Cuvintele babei Fecla au liniștit-o puțin, deși în sufletul ei încă mai rămânea neliniște. "Du-te, draga mea," a spus baba, ridicându-se de pe taburet. "Căci lui Nicolae nu-i va fi deloc ușor. Întoarce-te. Vom vedea ce mai putem inventa." Polina a ieșit afară, simțindu-se puțin mai bine. Pinii foșneau ușor, iar undeva în depărtare cântau cocoșii. Se îndrepta înapoi spre sat, gândindu-se la ceea ce îi spusese inima înțeleaptă a femeii. Ziua nunții s-a dovedit a fi surprinzător de însorit. Cerul strălucea fără nori. Aerul era plin de arome de flori și iarbă proaspătă. Întreaga curte a fermei, curățată cu grijă cu o zi înainte, era plină de agitație festivă.
Oaspeții păreau că sunt mai mulți decât au văzut vreodată aceste locuri. Rude, vecini, prieteni și doar curioși. Un acordeon cânta cu veselie, băieții se lăudau cu cămășile lor colorate, fetele în rochii colorate râdeau, discutând despre tineri. Mesele erau pline de bucate, iar în mijloc stătea un samovar mare, de la care se ridicau ușoare nori de aburi. Totul era pregătit pentru sărbătoare, dar nimeni nu o văzuse încă pe mireasă. Alexei, stând deoparte, se simțea ca și cum nu ar fi fost acolo. Costumul nou îi strângea umerii, cămașa îi freca gâtul, iar el încerca în secret să slăbească cravata. Starea lui de spirit rămânea indiferentă, la fel ca în toate zilele anterioare. Să se termine odată, se gândea el, privind cu amărăciune mulțimea. Deodată, s-a auzit un strigăt general, care a trecut printre oaspeți, ca o adiere ușoară. Discuțiile s-au oprit, toți și-au întors capul spre casă. Pe prispă a apărut Polina. Era de nerecunoscut. Fata pe care o vedeai de obicei în fusta veche și batic, aplecată de la muncă, astăzi era cu totul alta. Ea a purtat o rochie simplă, dar incredibil de elegantă, din țesătură de in, împodobită cu o broderie fină pe margine. Pe cap, se afla o cunună din flori de câmp proaspete, iar părul ei lung și des, de obicei strâns într-o coadă neîngrijită, cădea în valuri bâlâând de pe umeri. Fiecare pas al ei părea să fie gândit până la cele mai mici detalii. Ușoară, feminină, parcă a învățat toată viața să meargă astfel încât să atragă privirile. Femeile au oftat, șoptind uite ce frumusețe. Părea că a ieșit direct dintr-o poveste. Ce surpriză! Cine s-ar fi gândit că din ea va ieși o fată atât de frumoasă? Alexei a ridicat privirea și a rămas nemișcat. Fără să vrea, și-a ținut respirația, privind la mireasă care se îndrepta spre el. Ceva ciudat, necunoscut până atunci, s-a mișcat în sufletul lui. Ea părea atât de diferită, de parcă cineva ar fi înlocuit-o. Polina se apropia de el, simțind cum toate privirile erau îndreptate spre ea. Inima ei bătea nebunește, dar se ținea cu încredere. I s-au amintit cuvintele feclei. Nu te teme să-l privești în ochi. Fii tu însăți și totul se va așeza la locul lui. Când s-a apropiat de Alexei, s-a făcut liniște. Chiar și muzicanții au încetat să cânte, așteptând reacția mirelui. Ei, ce zici, Alexei? A provocat cineva din mulțime. Și-a recunoscut frumusețea. El, tăcând, simțind cum toți așteaptă răspunsul său, a scos în sfârșit. Ești frumos. Cuvintele i-au venit greu, dar au sunat sincer. Polina a zâmbit, lăsându-și privirea în jos, și s-a făcut roșie. Atunci a început să cânte acordeonul, iar strigătele invitaților au dezlegat atmosfera. Să ne distrăm cum se cuvine, a strigat Nicolae Petrovici, dându-i o palmă fiului pe umăr. Mirele și mireasa la masă. Au început felicitările, glumele, râsetele. Polina s-a retras ușor într-o parte, pentru a se aduna puțin. Privirea ei s-a oprit involuntar asupra lui Alexei. El părea că încă era sub impresie. Cununa de pe capul ei s-a înclinat puțin, iar ea a corectat-o, simțind cum mirele s-a apropiat de ea. Ascultă, a început Alexei, mișcându-se stângaci de pe un picior pe altul. Ei bine, atât de frumoasă astăzi. Nu m-am gândit că poți. Ei bine, așa? Ea și-a ridicat privirea spre el, neștiind ce să răspundă. Dar privirea ei spunea mai mult decât cuvintele. Era uimire, o ușoară supărare și, poate, speranță. Alexei a hârșâit și, se pare, voia să mai spună ceva, dar prietenii l-au strigat. El a dat doar din cap și a plecat, iar ea a rămas pe loc, simțind că ceva s-a schimbat în el. Distracția festivă își urma cursul. Oaspeții se întreceau în a ridica toasturi, beau pentru tineri, dorindu-le fericire, o viață lungă și mulți copii. Râsetele și zumzetul vesel umpleau curtea. Mirosurile mâncărurilor de casă se amestecau cu aroma florilor care decorau mesele. Mirele stătea la masa principală, ridicând mecanic un pahar cu un alt toast, dar gândurile lui erau departe, iar privirea i aluneca din când în când spre mireasă. Ea stătea lângă el, corectând cununa care tot cădea pe o parte. În această ținută, cu obrașii ei rumeni și un zâmbet ușor, părea complet diferită. Dar de îndată ce își aducea aminte că ea era surdămuțică, în sufletul lui se ridica din nou o undă de iritare. Ce naiba am ajuns? Se gândea el, încercând să-și ascundă oftatul greu. Toți se minună, oftează. Dar eu? Ce să fac cu această apariție? Oricum nu am cu cine vorbi. Cum să trăiesc cu așa ceva? Alina se simțea evident inconfortabil, dar încerca să se țină bine.
Când cineva din oaspeți se adresa ei, ea zâmbea slab și mulțumea cu un gest din cap. Fața ei era calmă, dar în ochi se citea confuzie. A observat că Alexei evita privirea ei, iar acest lucru a rănit-o. Lioș, de ce ești atât de posomorât? Nicolae Petrovici, observând expresia sumbră a fiului, i-a dat o palmă pe umăr. E ziua ta. Nu ești fericit? Fericit, tată, fericit, a murmurat el, încercând să-și imagineze un zâmbet. Doar că sunt puțin obosit. Nicolae s-a încruntat, dar nu a spus nimic. În schimb, s-a ridicat de la masă, anunțând cu voce tare. Și acum, oameni buni, să dăm cuvântul tinerilor. Să spună mirele și mireasa un toast. Oaspeții au murmurat aprobator, au început să bată din palme și să ceară discursuri. Ei bine, Alexei s-a aplecat spre ea. Să spună ceva? Ea s-a făcut puțin rușinată, a dat din cap, ca și cum s-ar fi scuzat. Alexei a zâmbit și s-a ridicat. Dragi prieteni, a început el, simțind cum un nod îi se formează în gât. Vă mulțumim că ați venit, că ne susțineți. Ne vom strădui să fim fericiți și să vă împlinim așteptările. Cineva a aplaudat, cineva a râs, preluând toastul, dar Alexei se simțea groaznic. S-a așezat, fără să se uite la mireasă, și a fixat privirea în podea. Deodată a simțit cum Polina îi strânge mâna în a ei. A ridicat privirea și a văzut că ea se uită la el cu o sinceră recunoștință. Pentru ce? A întrebat el, puțin confuz. Această simplă, tăcută mulțumesc i-a făcut inima să se strângă. Ea se străduia, voia să fie demnă de el, iar el încă o vedea ca pe o străină. Alexei a ieșit în curte pentru a se aerisi. Aerul nocturn era răcoros. Luna ilumina curtea liniștită. A mers spre gard, s-a sprijinit de el, gândindu-se. La ce te gândești? S-a auzit vocea tatălui său din spate. La nimic, a dat el din mână. Ascultă, fiule. Nicolae Petrovici s-a apropiat, privindu-le cu atenție. Crezi că te-am forțat? Nu așa? A răspuns Alexei, iritat. Nu, a răspuns tatăl calm. Ți-am dat doar o alegere. Vrei să fii bărbat, atunci fii. Viața nu e miere, da. Dar Polina nu ți este dușman. E o fată bună. Și, sincer, nu o vei găsi mai bună. Dar ea, a început Alexei, dar tatăl l-a întrerupt. Ce? Nu vorbește. Atunci poți vorbi și tu pentru doi. Te iubește, se vede. Și tu, se pare, nu știi încă ce înseamnă o femeie adevărată. Fiul a tăcut. Nici el nu știa ce să răspundă. Gândește-te, fiule. Tu trebuie să trăiești cu ea, nu noi. Dar știi ce? Învață să o respecti. Cu aceste cuvinte, Nicolae a plecat, lăsându-le pe fiul său singur sub cerul înstelat. Alexei a stat mult timp, până când liniștea serii a umplut conștiința lui cu o ciudată liniște. Iar nunta continua. Toasturi, râsete, felicitări nesfârșite. Polina stătea liniștită la masă, simțind privirile invitaților asupra ei, dar încercând să nu atragă atenția. Privirea ei s-a aplecat asupra mâinilor care strângeau o servietă subțire. Mirele, stând lângă ea, părea tensionat și aștepta evident sfârșitul serii. Când prezentatorul s-a ridicat din nou pentru a anunța următorul toast, Polina a ridicat brusc mâna, atrăgând atenția. Vrea să spună ceva? A întrebat el, uimit, aplecându-se mai aproape. Ea a dat din cap și a arătat cu gesturi că are nevoie de un microfon. În jur s-a făcut liniște. Ei bine, ce să zic, prezentatorul s-a uitat confuz în jur, să-i dăm cuvântul miresei. Toți s-au privit, nedumeriți, căci Polina era surdămuțică, toți știau asta încă de la apariția ei în această casă. Mirele s-a încruntat, dând din cap barelai, dar nu a spus nimic. Prezentatorul i-a întins microfonul. Polina s-a ridicat, a privit sala cu ochii ei mari, puțin speriați, dar în privirea ei se citea hotărârea. A respirat adânc, strângând microfonul în mâini, de parcă încerca să se adune. Și atunci s-a întâmplat ceea ce nimeni nu se aștepta. A făcut un pas înainte, a închis ochii și a început să cânte. Cântecul era vechi, uitat, iar cuvintele ei, ca cele mai subțiri fire, învăluiau inimile ascultătorilor. Vocea Polinei s-a dovedit a fi cristalină, pură, sonoră, ca un clopoțel în vântul de dimineață. Fiecare notă răsuna în tăcere. Penetra inima. Oaspeții au înghețat. Cineva s-a aplecat înainte, de parcă nu credea propriilor urechi.
Privirea lui Alexei, care până atunci era posomorâtă și detașată, a prins viață. A privit-o pentru prima dată ca și cum ar fi văzut-o din nou. Asta e ea? A șoptit una dintre mătuși, acoperindu-și gura cu mâna. Ea niciodată nu a vorbit, a repetat cineva din rudele îndepărtate. Dar nimeni nu a răspuns. Toți erau prea vrăjiți. Cuvintele cântecului atingeau ceva profund, inexplicabil. În ele era dor, speranță, amintiri despre ceva pierdut de mult, dar drag. La final, Polina a închis încet ochii, în care străluceau lacrimi. S-a uitat la oaspeți, la Alexei, care încă o privea ca pe o minune, și a zâmbit. Sala a explodat în aplauze. La început timid, de parcă oamenii se temeau să distrugă această magie, dar în curând sala s-a umplut de strigăte entuziaste. Bravo! A strigat cineva. Bravo! Nicolae Petrovici a lovit masa cu mâna. Uite ce surpriză! Alexei s-a ridicat, privindu-și mireasa. S-a apropiat de ea, puțin confuz, dar cu un sentiment nou. Asta ai fost tu? A întrebat el, abia crezându-și propriile cuvinte. Polina a dat din cap. Obrașii ei s-au umplut de un roșu ușor. De ce? De ce ai tăcut? A scos el. Ea a arătat cu gestul că a vrut să păstreze asta pentru un moment special. Ei bine, ai făcut-o, Polina! A spus el brusc cu un zâmbet involuntar, numind-o astfel pentru prima dată. Ce surpriză ai pregătit! Ea și-a lăsat capul în jos, dar în zâmbetul ei era atât de multă căldură, încât el a simțit cum inima lui a tresărit. Ești grozavă! A spus el deja mai bâlând, aproape în șoaptă. Aceste cuvinte Polina le aștepta cel mai mult. Nunta s-a oprit pentru o clipă în tăcerea tensionată, de parcă fiecare oaspete se temea că se va întâmpla ceva și mai incredibil. Toți vorbeau despre cum mireasa s-a dovedit a fi o adevărată minune, cineva se întreba. Deci, ea a putut vorbi tot timpul acesta? Dar cum aude? Poate are aparate auditive? Nu are nimic, singură totul. A întrerupt vecinul, gesticulând energic. Tatăl mirelui s-a ridicat și a lovit masa cu palma. Ei bine, oameni buni, asta cu siguranță nimeni nu s-a așteptat. Polina, ne-ai surprins pe toți. Oaspeții au fost de acord în cor, împrăștiind complimente fetei. La un moment dat, la tineri s-a apropiat aceeași vrăjitoare, baba Feclea. Cu părul alb, cu o privire șireată, se mișca încet, dar cu o demnitate atât de mare, încât toți se dădeau la o parte în fața ei, ca în fața unei regine. Sub braț avea un coș vechi, acoperit cu un prosop brodat. Ei bine, ce, prostule? A spus ea cu un zâmbet abia vizibil, privindu-i pe mire și mireasă. Am venit la voi cu un cadou. A scos din coș 2 sticle. Una era de un verde închis, cu un lichid tulbure, cealaltă, de culoare cihlimbarie, cu o ușoară nuanță de miere. Asta pentru voi, copii, pentru o viață lungă și fericită, a spus Feclea, întinzându-le. Ce e asta? A întrebat Alexei, examinând cu precauție sticlele. Un elixir al iubirii. Lioș! A zâmbit șireată baba Feclea. Beți împreună și nu veți putea trăi unul fără celălalt. Dar serios, Polina nu este surdămuțică. A avut o traumă psihologică din copilărie. Asta a provocat disfuncții în centrul vorbirii. Dar nu te îngrijora. Am tehnici pentru a combate această boală. A auzit cum a început să cânte iubita ta. E munca mea. Așa e, s-a lăudat Feclea. Polina s-a uitat confuză la bătrână, apoi la soțul ei, acesta doar a râs. Ei bine, ce treabă? Ești o adevărată vrăjitoare. Dar ce e cu elixirul? Dar bătrânica nu a mai acordat atenție cuvintelor lui. S-a aplecat spre Polina, i-a șoptit ceva la ureche, iar fata s-a făcut brusc roșie până la urechi. Ei bine, nu mă credeți, a zâmbit vrăjitoarea, îndreptându-se. Veți verifica, veți vedea singuri. Dar dacă nu va funcționa? A râs cineva din oaspeți. Dar dacă va funcționa? A strălucit Feclea, iar în ochii ei a apărut o scânteie jucăușă. Oaspeții au început să murmure, ridicând paharele și umplând tinerii cu glume. Cântă mai repede! Vrem să vedem ce se va întâmpla. A strigat cineva de la capătul mesei. Dar Alexei i-a dat din mână. Destul! Pola, ia-le, hai să le punem undeva. Totuși, Polina își strângea sticlele la piept, de parcă ar fi fost cele mai prețioase cadouri din viața ei. Crezi că asta funcționează cu adevărat? A șoptit Alexei,
când s-au îndepărtat de masă. Ea l-a privit astfel încât el a fost nevoit să-și întoarcă privirea. Nu contează, a răspuns ea abia auzită. Vocea ei era încă neobișnuită, dar acum în fiecare cuvânt al ei suna încredere. Când sărbătoarea se apropia de sfârșit și oaspeții începeau să plece, baba Feclea a apărut din nou lângă tineri. Polina, Alexei, aveți grijă să nu confundați care trebuie băut când, a spus ea, zâmbind. Verde, pentru o viață lungă, iar cihlimbarie, pentru iubire. Doar să aveți grijă cu dozajul, căci nu se știe niciodată. Și a râs. Alexei a vrut să dea din mână din nou, dar Polina a luat sticlele cu un zâmbet ușor și a dat din cap. Mulțumesc, bunico! Ei bine, fericire să aveți, dragii mei, a șoptit Feclea, plecând în întuneric. Alexei a privit-o cum se îndepărtează, încercând să înțeleagă ce înseamnă tot asta. Dar în mintea lui s-a amestecat totul. S-a uitat la Polina, care acum îi se părea complet diferită. Încrederea ei, vocea ei, zâmbetul ei misterios, toate acestea erau noi și neobișnuite. Ei bine, ce treabă? A murmurat el, scărpinându-se obosit la ceafă. Tânăra soție a zâmbit doar misterios înapoi. Alexei nu a putut adormi mult timp în prima noapte de nuntă. A stat pe marginea patului în semi-întuneric, privindu-și tânăra soție, care, îmbrățișând perna, dormea cu un zâmbet ușor pe față. Părul ei, desfăcut pe umeri, părea că strălucește în lumina lunii care pătrundea pe fereastră. Nu putea înțelege ce s-a schimbat. Cu câteva zile în urmă, această fată îi se părea străină și nedorită, iar acum în pieptul lui părea că ceva se strânge când o privea. S-a ridicat încet, încercând să nu o trezească. S-a dus la masă, unde stăteau aceleași sticle de la baba Feclea. Lichidul cihlimbarie din una dintre ele l-a trăgea, strălucind. Ei bine, să încercăm, a șoptit el și și-a turnat un pahar plin. Lichidul era vâscos, cu un ușor parfum dulce, dar gustul s-a dovedit a fi neașteptat de amar și arzător. Alexei a strâmbat din nas, dar a băut până la capăt. Întorcându-se la pat, s-a așezat din nou lângă soția sa. Respirația ei era regulată, calmă, și dintr-un motiv oarecare, acest sunet i s-a părut deodată cel mai frumos sunet din lume. A atins-o ușor pe mână. Dormi? A întrebat el încet. Polina a deschis ochii și s-a uitat la el. Privirea ei era caldă, calmă, dar în același timp cerșetoare. Îmi pare rău că te-am trezit. A murmurat el, rușinat. Voiam doar să spun. Ești frumoasă. Foarte. Ea a zâmbit ușor, de parcă răspundea la ceva ce doar ea a înțeles. Apoi s-a ridicat, și-a aranjat părul și a întrebat. Ce ai? Alexei a râs. Nu știu ce am. Parcă mi s-a dus mintea. Tu, de fapt, nu-mi plăcea înainte, dar acum nu pot respira fără tine. E tinctura? Sau, în sfârșit, m-ai văzut? A întrebat ea încet. El a râs din nou, dând din cap. Da, dracu știe, poate e tinctura. Sau poate am fost doar un idiot, nu am văzut nimic. Ea a zâmbit din nou și, după o mică intare, i-a întins mâna, atinându-i obrazul. Acest gest era atât de delicat, încât lui Alexei i-a tăiat respirația pentru o clipă. Știi, nici nu mi-am imaginat că ești așa, a continuat el, aplecându-se mai aproape. Ești specială. Și nu mă refer la aspect. Deși și acesta este, ce să mai zic. Ești minunată. Polina s-a făcut roșie, a întors privirea, dar soțul ei nu se putea opri. Voia să vorbească, să-și mărturisească dragostea, să deschidă ceea ce a fost ascuns adânc în interior. Am fost idiot, am crezut că viața mi-e unsă cu miere, că totul va veni de la sine, că sunt mai bun decât toți. Iar tu mi-ai arătat ce înseamnă adevărat. Ești puternică, frumoasă, bună. S-a oprit, neștiind cum să exprime ceea ce simțea. Și ești bun. Doar că te-ai pierdut. Dar mă bucur că acum ești altul, a răspuns Polina cu bâlâândețe. Alexei a zâmbit, privind-o. Apoi s-a aplecat brusc și a sărutat-o pe soție. Îți mulțumesc, Polina, pentru tot. Ea a dat din cap în tăcere, dar în ochii ei strălucea același sentiment care acum umplea inima lui Alexei. Și dacă a fost vorba de tinctură sau pur și simplu că el în sfârșit a văzut-o pe soția sa așa cum este, nimeni dintre ei nu a aflat. Dar din acea noapte, el nu a mai putut să-și imagineze viața fără ea. Au trecut câteva săptămâni de la nuntă. În casa unde cu puțin timp în urmă domnea tensiunea și nemulțumirea, acum s-au așezat liniștea și confortul.
Alexei și Polina păreau că nu sunt doar soț și soție, ci și adevărați parteneri. El nu-și mai găsea cuvintele în ea, iar ea, în ciuda tăcerii sale, înțelegea totul fără cuvinte. Fiecare privire, gest, fiecare mișcare a capului spunea mai mult decât 1000 de dialoguri. Părinții lui Alexei au observat și ei schimbările. Nicolae Petrovici, încă sever și exigent, cu fiecare zi dădea din cap aprobator, văzând cum fiul său ajută la fermă, lucrează cu animalele, dobândind responsabilitatea care cu puțin timp în urmă nu exista. Valentina Stepanovna, cu grija și bălândeța ei veșnică, îi invita cu bucurie la cinele de familie, spunând cât de mândră este de fiul și nurorile ei. Nu mai erau acele reproșuri, oftaturi iritate cu care vorbea înainte. Acum se uita la ei cu dragoste, văzând cum fiul cel mare a crescut și a devenit un adevărat gospodar, iar Polina, nurorile ei, a devenit ceea ce înainte ar fi putut doar visa. Ei bine, ce zici, tată? A întrebat Alexei odată, când stăteau cu tatăl său pe verandă într-o seară de vară, observând cum Polina în rochia albă culege flori pe câmp pentru cunună. E o fată bună, a răspuns bătrânul, fără să-și îndepărteze privirea de la munca nurorii. Spune că puțin, dar lucrează la fel de bine ca un băiat. Și în casă e ordine, și în grădină. Trebuie să recunosc, ai făcut totul corect. Alexei a zâmbit cu recunoștință, pe care nu putea să o exprime în cuvinte. Știa că tatăl său era sever, iar orice laudă din partea lui avea o mare valoare. Polina, cu zâmbetul ei bâlând, a devenit cu adevărat un sprijin și o bucurie pentru el. El își dădea seama din ce în ce mai mult că invulnerabilitatea și puterea ei interioară nu puteau fi măsurate cu cuvinte sau standarde obișnuite pentru el. Viața de familie a intrat în ritmul ei obișnuit. Fiecare dimineață începea cu Polina pregătind ceaiul de dimineață, iar Alexei plecând după cai. Părinții aveau senzația că pot lăsa liniștiți copiii lor singuri pe această vastă bucată de pământ, știind că totul va fi în regulă. Alexei nu se mai temea de previzibilitate. Știa deja că întotdeauna va avea pe cineva care să-l susțină, să-l înțeleagă, să-l ajute. Viața, poate, nu era perfectă, dar fiecare zi aducea ceva valoros și important pentru amândoi. Nu erau certuri, reproșuri sau priviri obosite, nu erau scene stridente sau izbucniri. În această casă domnea o liniște tăcută. Căci fericirea nu constă în a fi în centrul atenției, ci în a trăi pur și simplu alături de cei pe care îi iubești și a lucra pentru un scop comun.